sunt posibile mai multe draw-uri, cu cât ai mai mulți adversari, cu atât va trebui să pariezi mai mult. Pariul tău ar trebui să fie între jumătate de pot și valoarea întreagă a potului. 2 pe 3 din pot este o variantă standard. Dacă joci împotriva a 2 adversari, iar pe flop există posibilitatea unui draw culoare, poți să pariezi o sumă egală cu potul pentru a-ți proteja mâna. Nu te gândi să joci la bluff în situații ca acestea. Dacă ai un singur adversar pe un flop fără draw-uri, un continuation bet de jumătate de pot este suficient. În acest caz, nu trebuie să-ți protejezi mâna de vreun draw și dacă joci la bluff, acesta va fi mai ieftin și nu va trebui să aibă succes atât de des. Adversarul tău nu va spune pas tot timpul oferindu-ți posibilitatea de a face un continuation bet. Destul de des adversarii care acționează înaintea ta vor paria înainte de a-ți veni rândul. Acesta se numește donk bet. Reacția ta este determinată de dimensiunea pariului. Ai un singur adversar, iar pariul este mic în comparație cu potul, de cele mai multe ori 1 sau 3 big blind-uri. Această mișcare de obicei indică o mână slabă spre medie. Dacă adversarul tău are un teanc de jetoane mic, mai puțin de 2,5 ori valoarea potului, nu merită să joci la bluff. Mulți jucători se vor simți într-o situație de pot committed și nu vor renunța. În acest caz, ar trebui să continui numai dacă ai o mână formată puternică sau draw-uri puternice, iar atunci va trebui să plusezi. Pot plusa cu o mână mai slabă dacă adversarul tău are un teanc mediu spre mare. Bineînțeles, nu ar trebui să joci la bluff dacă adversarul tău este foarte lus și ar trebui să fii sigur că pariul lui nu a fost făcut ca să determine o plusare. Câteodată s-ar putea ca acest pariu să fie o capcană. Ai de-a face cu un singur adversar, iar pariul acestuia este relativ mare. În această situație, ar trebui să plusezi cu draw-urile puternice și cu mâinile formate, top pair cu un kicker mare sau mai mult, și pur și simplu să renunți la orice altceva. Joci împotriva mai mulți adversari. Jocul la bluff iese din discuție împotriva mai mulți adversari. În mod normal ar trebui să plusezi cu mâinile formate și cu draw-urile puternice. Câteodată poți să egalezi un pariu mic cu un draw slab și cu mâini medii, cum ar fi top pair cu un kicker slab. Dacă nu te conectezi deloc, însă, este timpul să renunți la mână. Devine cam încălcită situația dacă un jucător plusează înaintea ta. În acest caz, doar mâinile puternice, 2 perechi sau mai mult și draw-urile multiple, în special draw culoare plus draw chintă, se pot juca profitabil. După un pariu și o plusare, poți renunța la top pair sau chiar la o pereche de ași. O altă situație des întâlnită este aceea când faci un continuation bet și un adversar îți plusează pariul. Poți continua să joci agresiv draw-urile puternice, în special cele cu potențial de a fi cea mai bună mână posibil. Dacă ai mai mult de 12 outuri sigure, atunci ar trebui să intri all-in dacă te confrunți cu o plusare. Având în vedere aceste circumstanțe, poți să egalezi cu un draw culoare și o chintă deschisă sau cu o chintă spartă dublă. Asta depinde de cât de mare este plusarea. În medie, te poți aștepta să câștigi încă jumătate din valoarea potului de pe turn până la showdown dacă îți completezi draw-ul. O regulă de bază. Poți să egalezi o plusare dacă nu trebuie să plătești mai mult de 3 pe 4 din valoarea actuală a potului, incluzând toate pariurile și plusările. Dacă ai o mână formată, top pair sau mai mult, flopul devine interesant. Dacă ai multe oportunități de draw la culoare sau chintă, ar trebui să continui să plusezi cu mâinile foarte puternice. Doar egalezi pe un flop pe care nu sunt multe draw-uri cu intenția de a-ți păstra adversarul în pot dacă are o mână mai slabă sau chiar un bluff. În general, poți renunța la mâinile mai slabe, cum ar fi top pair cu kicker mediu, dacă te confrunți cu o plusare din partea unui adversar care nu este prea agresiv în general. Acest exemplu îți arată că poți intra în situații dificile cu o pereche de ași pe flop. După ce ai plusat pre flop și primești 2 egalări, flopul dezvăluie draw-uri multiple. Faci un continuation bet mare, iar jucătorul din dealer plusează. Adversarul tău ar putea avea un set sau un draw multiplu puternic, dar ar putea să aibă doar top pair cu o pereche de pot. De aceea, este cel mai indicat să plusezi. De vreme ce o plusare normală ar fi prea mare și te aduce într-o situație de pot committed, ai putea să intri direct all-in. După plusarea ta pre-flop, ai nimerit ceea ce s-ar numi flopul ideal. Ai un draw la culoare și o chintă deschisă, împreună aducându-ți un total de 15 cărți care te pot ajuta și care ți-ar oferi cea mai bună mână. Ar trebui să intri all-in ca răspuns la plusarea jucătorului din dealer. Chiar dacă acesta îți va egala tot timpul all-in-ul și nu va renunța niciodată, mâna ta îți aduce un profit pe termen lung. Aceasta este o situație total diferită. Ai plusat pre-flop și acum ai format top pair cu un kicker foarte bun.
Problema este că există o gamă mare de mâini care s-ar fi putut conecta și mai bine cu flopul acesta. 2 perechi, 3 de un fel, chintă sau culoare, poate chiar azi 10 cu asul de treflă. Însă, chiar dacă ai cea mai bună mână acum, șansele adversarului de a-și completa mâna sunt foarte mari. Amintește-ți regula. Poturi mari pentru mâini puternice, poturi mici pentru mâini slabe. Potul este mare, iar mâna ta este slabă. Nu va fi profitabil să egalezi. Trebuie să-ți reevaluezi mâna în momentul în care este dezvăluită cardele pe turn. Este în continuare puternică, ar putea să se îmbunătățească sau în continuare este inutil. Ar putea adversarul tău să fi completat un draw pe turn? Continuă să joci mâinile puternice în mod agresiv. Dacă ai jucat la bluff pe flop, renunță pe turn. Dacă ai un draw puternic, poți juca agresiv împotriva unui singur adversar și poți juca pasiv împotriva a mai mulți. Ar trebui să pariezi în momentul în care ai perechi puternice, dar ai putea la fel de bine să spui pas și să egalezi un pariu pe o masă fără draw-uri. Dacă apare un posibil draw, ar trebui să acționezi precaut. Dacă ai o mână formată bună, fără prea mari șanse de îmbunătățire, ar trebui să pariezi și să renunți la o plusare. Nu încerca să joci la bluff dacă un adversar plusează înaintea ta. Plusează doar cu mâini foarte puternice. Dacă în continuare ai o mână foarte puternică, adică 2 perechi sau mai mult, ar trebui să continui să joci agresiv. Dacă apare un draw, o să trebuiască să alegi între a paria și a renunța în fața unei plusări, sau poți alege să spui pas și să egalezi un pariu. Aici ai în continuare cea mai bună mână pe turn, dar trebuie să-ți protejezi setul împotriva posibilor draw-uri la culoare sau la chintă. Mai mult de atât, tu de asemenea vrei să aduci cât mai mulți bani în pot. De aceea aici ar trebui să pariezi. Această situație arată mult mai rău în acest exemplu, dar încă nu ai pierdut nimic. Apar draw-uri la culoare și la chintă pe turn, însă ai în continuare șanse să câștigi împotriva acestora. Adversarul tău nu trebuie neapărat să aibă culoare sau chintă, dar cu o carte de inimă roșie poate avea un draw la culoare. Dacă ești în fața lui, ar trebui să-ți protejezi mâna. Dacă te afli în spatele lui, în continuare mai ai 10 outuri pentru a forma un full house sau un careu. Nu poți juca pasiv această combinație de mână foarte bună cu un draw puternic. Sunt prea multe mâini mai slabe care ți-ar egala un pariu aici și de multe ori vei câștiga dacă vei primi o egalare. Dacă ai jucat la bluff pe flop, ar trebui să renunți pe turn. Draw-urile slabe și mâinile inutile nu merită să le joci. Un bluff poate deveni foarte costisitor și nu își atinge scopul destul de des. În acest exemplu, poți vedea o situație tipică de turn după ce ai făcut c-bet ca bluff. Aici e clar, ai jucat la bluff pe flop. Nu a funcționat, iar mâna ta nu s-a îmbunătățit pe turn. Drept pentru care trebuie să renunți la mână. S-ar putea să funcționeze dacă ai pariat din nou, dar nu vei face altceva decât să mărești valoarea potului cu un bluff. Aceasta este o abordare a jocului pe care nu ar trebui să o folosești vreodată. Dacă ai un draw puternic, nu poate fi profitabil să-l joci agresiv împotriva mai mulți adversari. Spui pas ca să vezi dacă pariază cineva. Dacă se întâmplă asta, poți să-ți calculezi șansele pot, iar apoi să decizi dacă poți sau nu să egalezi, sau dacă ar fi mai bine să renunți. Un pariu ar putea fi profitabil împotriva unui singur adversar. Asta se poate întâmpla dacă există o bună posibilitate ca el să renunțe în faza pariului tău. Dacă aceasta nu există, ar trebui să joci draw-ul pasiv sau chiar să renunți. Chiar dacă mâna ta arată bine, va mai apărea o singură carte comună, iar probabilitatea de a-ți completa draw-ul scade dramatic. Ai 2 opțiuni dacă ai pereche. 1. Pariezi și renunți în fața unei plusări. Pariul tău de pe flop poate să primească o plusare din partea unui draw sau unui bluff. O plusare pe turn, mai ales în jocurile de la limitele mici, aproape întotdeauna indică o mână puternică, de pentru care renunțarea este decizia corectă. O excepție de la această regulă o reprezintă jocul împotriva adversarilor lus agresivi, sau așa numiții maniaci. Aceștia sunt atât de agresivi încât vor plusa destul de des pe turn cu mâinile mai slabe, draw-uri sau chiar cu bluff-uri. Un overpair sau un top pair cu un kicker bun poate fi jucat tot timpul împotriva maniacilor, având în vedere că nu s-ar fi putut completa vreun draw. 2. Spui pas. Dacă ai poziție împotriva adversarului, iar acesta spune pas, tu spui pas la rândul tău. În funcție de cartea de pe river, poți lua în considerare egalarea unui pariu. Dacă nu te afli în poziție, pas egalare este cea mai bună opțiune. Reevaluează-ți mâna pe river și ia o decizie atunci. Pe river îți pui problema cât de puternică este mâna ta.
Mai întâi, te uiți dacă s-a completat vreun draw pe care adversarul tău ar putea să-l aibă. Dacă ai o mână puternică, adică 2 perechi sau mai mult, și ești cel mai probabil în față, ar trebui să continui să joci agresiv. Dacă ai doar top pair sau over pair și pariezi cu mâna aceasta pe flop și pe turn, ar trebui să te abții să mai pariezi și pe river. Ar trebui să spui pas și poate să egalezi un pariu. Asta se aplică mai des dacă, de exemplu, există posibilitatea unui draw culoare care nu s-a completat pe river. Așa, oferi adversarului oportunitatea de a juca la bluff cu draw-urile sale sau cu culoarea incompletă. Dacă draw-ul se completează și adversarul are poziția asupra ta, atunci este indicat să pariezi și să renunți în fața unei plusări. Dacă tu consideri că adversarul are o mână mai bună ca a ta, renunță. Un pariu sau o plusare pe river se folosesc foarte, foarte rar ca bluff. Dacă pe river se completează culoarea și tu pariezi, iar adversarul tău plusează, în mod normal ai putea fi sigur că acesta a format culoarea și este timpul să renunți la mâna ta. Cu 2 perechi sau mai mult, ar trebui să pariezi pentru a aduce mai mulți bani în pot de la mâinile mai slabe ale adversarilor tăi. Nu ar trebui să pariezi la fel de mult cum ai făcut-o pe flop și pe turn, pentru că nu va trebui să-ți protejezi mâna. În mod normal, ar trebui să pariezi cam jumătate de pot. Nici să nu te gândești să joci la bluff pe river. Acestea nu funcționează destul de des pentru a-și fi justificat prețul foarte ridicat. Cheia către succes în No Limit Hold'em este să ai un joc de poziție agresiv și controlat. Cea mai importantă situație cu care tu te vei confrunta este aceea de a fi agresorul pre-flop și să ai inițiativa pe flop. O să te confrunți continuu cu decizia de a face sau nu un continuation bet. Da, nu, poate, ar trebui să-l faci sau nu. Ai învățat bazele în această prezentare. Întotdeauna să pariezi între jumătate și valoarea întreagă a potului cu mâinile bune și cu draw-urile puternice. În caz contrar, ar trebui să joci draw-urile pasiv. Ai învățat aceste lecții de bază în articolele despre șanse și șanse pot estimate. Și niciodată să nu joci la bluff împotriva a mai mulți adversari sau împotriva jucătorilor loose cărora nu le place să renunțe la mâinile lor. Renunță la bluffurile pe turn. Punct. Ar trebui să-ți continui să pariezi mâinile puternice. Draw-urile joacă-le conform șanselor pot dacă nu ai oportunitatea bună de a bluffa împotriva unui singur adversar. Ar trebui să pariezi atunci când ai pereche și nu te afli în poziție și să spui pas pe mesele lipsite de draw-uri atunci când te afli în poziție. Poți egala un pariu pe river. Dacă pariezi cu o pereche pe flop și pe turn, nu paria a 3-a oară pe river, cu excepția cazurilor în care joci împotriva jucătorilor foarte slabi, ci mai degrabă joacă pasiv. Dacă este probabil să ai cea mai bună mână, continuă să joci agresiv pe river. Cu toate astea, pariul tău ar trebui să scadă. Pe river ar trebui să pariezi în jur de jumătate de pot. Deci, destul legat de topicul cum să joci pe flop în calitate de agresor pre-flop. În acest moment, aș vrea să accentuez faptul că acest subiect nu poate fi acoperit doar de un singur video. De aceea îți sugerăm să arunci o privire asupra articolelor aferente din secțiunea de strategie. Acolo vei găsi numeroase exemple care descriu și mai în detaliu cazuri individuale. Următorul video ia în considerare situația opusă. Un adversar a plusat înaintea ta, iar tu ai egalat. Echipa pokerstrategy.com îți urează baftă la mese.